crearea paginilor interconectate în HTML, tagul A. Ne propunem de această dată să discutăm despre sintaxa tagului A și atribute adăugate tagului, URL-uri absolute și relative, recomandări cu privire la folosirea tagului A în diferite site-uri web. Webul se bazează pe conceptul de hiperlinkuri. Acestea permit navigarea rapidă între diferitele pagini web, site-uri și resurse online. Ele conectează conținutul întregii rețele de internet și dau acces la diversele informații prezente pe web. Fiecare pagină web poate conține linkuri către alte pagini relevante, extinzând astfel rețeaua de cunoștințe disponibile. Motoarele de căutare, cum ar fi Google, utilizează algoritmi inteligenți pentru a indexa și interconecta pagini web. Informațiile sunt găsite ușor și rapid. Avem acces la o varietate de rețele sociale și comunități online care facilitează conectarea oamenilor între ei. Astfel, informațiile sunt diverse, se pot partaja între utilizatori și comunicarea este pe scară largă. Interconectarea paginilor web este esențială în comerțul electronic, permițând clienților să navigheze între produse, să acceseze recenzi, să compună coșuri de cumpărături și să efectueze tranzacții online. De asemenea, furnizorii de servicii web interacționează și schimbă informații pentru a facilita aceste procese. Sintaxa tagului A, tagul A numit și ancoră de legătură, este utilizat pentru a crea linkuri legate sau ancorate către alte pagini web, resurse sau secțiuni ale aceleiași pagini. Sintaxa de bază a tagului A este A, href, textul linkului și tagul de închidere. Între tagul de deschidere și cel de închidere se introduce deci textul ancorei, important ca acesta să fie cât mai sugestiv și mai clar. Tagului A îi se pot adăuga mai multe atribute. Atributul href este obligatoriu pentru că el specifică adresa exactă a destinației linkului. Valoarea acestui atribut poate fi o cale absolută, de exemplu google.com, adrese web complete care specifică locația exactă a unei resurse online. Aceste adrese sunt din afara site-ului pe care se găsește linkul și includ protocolul de obicei HTTP sau HTTPS, numele domeniului, calea către resursă și opțional un fragment specific al resursei. Sau poate să aibă o valoare relativă, să fie o cale relativă, de exemplu about.html, care se referă la resurse relativ față de locația paginii curente. Ele sunt către pagini și resurse ale aceluiași site. Utilizarea linkurilor absolute sau relative depinde de structura site-ului și de modul în care dorești să gestionezi resursele și legăturile între pagini. Un alt atribut care poate fi adăugat este atributul target, care determină modul în care se deschide pagina nouă a care adresa este specificată în atributul href. Valoarea implicită este self. Destinația linkului se va deschide în aceeași fereastră. Dacă dorim deschiderea într-o fereastră nouă, îi dăm valoarea _blank acestui atribut. Title este și el un atribut care specifică un text de titlu care apare atunci când utilizatorul plasează cursorul deasupra linkului. Rel este un atribut utilizat în tagul A pentru a specifica relația dintre documentul curent și resursa la care se face referire prin link. Un exemplu în acest sens sunt linkurile necesare introducerii fișierelor de CSS într-un document HTML. Am prezentat aici un exemplu de tag A cu href style.css rel style sheets care ar trebui să adauge paginii noastre HTML fișierul style.css. Acesta nu este însă un mod standard de a lega un fișier CSS la o pagină HTML. Folosirea în acest scop a tagului A poate duce la un comportament neașteptat. Conform semanticii tagurilor HTML, se recomandă folosirea tagului link în partea de head a paginii HTML cu sintaxa link href egal numele fișierului pe care dorim să-l introducem, rel tipul fișierului pe care dorim să-l introducem. Deci, un cod corect ar fi acesta în care am introdus doar link cu legătura style.css rel style sheet. Tagul link este un tag cu autoînchidere care are rolul de a include resurse externe, cum ar fi foi de stil, fișiere JavaScript sau icoane, și aceasta este practica comună sau standardul recomandat în practică. Un alt atribut mai rar folosit este hreflang, care este folosit pentru a specifica limba documentului legat. Am dat aici un exemplu, link rel alternate, hreflang ro, href egal versiunea română.html. Este un atribut adăugat tagului link și este specific mai ales paginilor web care apar în mai multe limbi. Pentru tagul A am dat aici un exemplu în partea de body a documentului meu. Se poate folosi ceva similar, atributul lang, pentru a specifica limba în care este documentul legat. Pentru că subiectul despre linkuri relative și absolute este foarte important, doresc să mai aduc câteva recomandări în acest sens. URL-urile absolute indică o singură adresă, redirectarea se va face către adresa specificată în atributul href, indiferent de unde provine pagina originală. De exemplu, dacă luăm https://lantimsolution.com și dorim să intrăm pe o anumită pagină a acestui site, atunci URL-ul absolut va avea următoarele componente: protocolul, în cazul nostru HTTPS, domeniul, în cazul nostru lantimsolution.com, și calea sau path-ul către care navigăm, de exemplu, în cazul nostru, contact. Acestea nu sunt toate componentele, dar sunt cele mai importante. URL-urile relative oferă mai puține informații decât adresele URL absolute.
În general, un URL relativ se referă la pagini de pe același domeniu, de exemplu contact.html, blog.html, resurse.html sau cursuri.html. Pot fi și URL-uri care se ducă către elemente specifice din site, de exemplu articole, blog/articol1.html sau blog/articol2.html și așa mai departe. Pentru o înțelegere mult mai bună a acestor lucruri, cred că ar trebui să trecem în codul HTML și să vedem efectiv cum se întâmplă aceste lucruri. Am pregătit aici o pagină index.html numită adăugarea URL-urilor în HTML, în care am adăugat taguri de titlu, paragrafe și linkuri. Suntem pe pagina de index și am adăugat un link către pagina contact.html a site-ului nostru. Dacă vizualizăm pagina noastră în browser folosind Go Live, observăm tagul de titlu, după care în paragraful P am introdus un link către pagina contact.html. Dacă dăm click și tagul href încearcă să se ducă către pagina contact.html, sigur că vom obține o eroare pentru că pagina contact.html nu există în acest moment. Suntem nevoiți deci să revenim în cod și să construim această pagină contact.html. Am creat conținutul pentru contact.html în care am specificat câteva date de contact și la sfârșit un link relativ către pagina blog.html pe care ar avea presupusul nostru site. Să vedem ce se întâmplă de data aceasta dacă mergem în pagina de index.html din browser și încercăm să navigăm către pagina de contact. Vom ajunge pe pagina de contact, vom vedea informațiile de contact ale site-ului și un link relativ către pagina de blog care, din nou, dacă acționăm în acest moment, când pagina de blog nu este creată, ne va duce către o eroare. Trebuie să ne întoarcem în cod și să creăm pagina de blog. Am creat pagina de blog simplu cu două articole, articol 1 și articol 2, alte linkuri relative din site-ul nostru și revenire la pagina de index. Revenim în browser, din pagina de index putem naviga către pagina de contact intern, în interiorul site-ului nostru, iar din pagina de contact putem naviga în pagina de blog, de unde ne putem întoarce la pagina de index și să continuăm navigarea. Sigur, este un exemplu simplu de navigare între presupusele pagini ale site-ului nostru. Tot în acest exemplu am adăugat un link, un URL absolut către pagina tutorialului de pe V3 Schools, în care am adăugat, după cum se poate vedea și cu ajutorul inspectului, am adăugat target_blank. Deci când dăm click pe acest link, ni se va deschide tutorialul HTML într-o pagină nouă. Iar ultimul link de pe pagină este un link, click dreapta pe el și mergem din nou în inspect să-l putem vizualiza. Este un link care are doar un title și nu are target blank, deci el se va deschide în această pagină în care noi ne aflăm în momentul de față. Dacă ne apropiem cu mouse-ul de link, vom putea vedea conținutul title-ului V3 Schools, conținutul atributului title într-un tooltip în apropierea mouse-ului nostru. Deci în momentul în care deschidem acest link, el se va deschide exact în pagina în care eram și pierdem site-ul de pe care navigăm. Pierdem informația și pagina de pe care am pornit, pentru că noua pagină ni se încarcă exact în pagina în care noi eram. Putem trece mai departe să vedem câteva recomandări cu privire la folosirea tagului A în site-urile web. Textul linkului trebuie să fie descriptiv. Trebuie să vă asigurați că textele utilizate pentru linkuri descriu clar destinația linkului. Acest lucru ajută utilizatorii să înțeleagă unde îi va duce linkul. Deschiderea în ferestre noi, dacă utilizăm atributul target_blank pentru a deschide linkul într-o fereastră nouă, asigurați-vă că aceasta este o alegere deliberată și benefică pentru experiența utilizatorilor. Verificați accesibilitatea linkurilor, asigurați-vă că linkurile sunt accesibile și pot fi utilizate ușor de către toți utilizatorii, inclusiv de cei cu dizabilități vizuale. Și testați linkurile, verificarea linkurilor pentru a vă asigura că ele duc către destinația corectă și că nu există erori este un pas absolut obligatoriu. În concluzie, în general, pentru a naviga între paginile web ale unui site sau între site-uri diferite, folosim linkuri. Optimizarea lor trebuie făcută pentru ca motoarele de căutare să găsească cât mai repede pagina și deci navigarea să fie foarte eficientă. Textul ancorei trebuie să fie descriptiv și să indice corect redirectarea care va fi făcută. Nu folosiți texte generice de genul click aici sau informații.
Fiți expliciți și direct. Linkurile relative abordează resursele site-ului în care se găsesc, folosiți-le ca să navigați în interiorul site-ului. Astfel, site-ul este ușor de gestionat. Linkurile absolute navigează între diverse pagini externe site-ului, ele se pot deschide și în fereastra curentă și într-o altă fereastră. Folosiți atributul target pentru a deschide linkurile într-o fereastră sau filă nouă, astfel încât să mențineți vizitatorii pe site-ul dumneavoastră. Testați site-ul în permanență, eliminați linkurile aflate în plus sau moarte, evitați ca ele să fie așezate prea aproape și astfel să nu fie vizibile pe mobile, adăugați informații suplimentare la linkuri astfel încât să îmbunătățiți navigarea.